Orașul italian Veneția a fost din nou înghițit de ape după ploile torențiale din ultimele zile și ninsorile abundente din nordul țării. Sistemul de protecție împotriva inundațiilor nu s-a activat, așa că nivelul apelor atinge deja aproape 1,5 metri. Toate magazinele și atracțiile turistice sunt închise. Iar potrivit meteorologilor, situația s-ar putea agrava dacă autoritățile locale nu vor lua măsuri urgente. De ieri, locuitorii unuia dintre cele mai romantice orașe din Europa nu-și părăsesc casele fără cizme de cauciuc înalte sau măcar pachete lungi îmbrăcate pe picioare. Majoritatea magazinelor din Veneția au fost inundate, așa că acum stau închise, iar sirenele de avertizare sunt pornite din oră în oră, întrucât pericolul inundațiilor nu scade. Orașul este pus sub cod portocaliu de alertă, iar președintele regiunii a declarat că valoarea pagubelor se ridică deja la aproximativ 500 de milioane de euro. Pentru astfel de situații, Veneția are un sistem propriu de protecție împotriva inundațiilor, dar acesta nu s-a activat întrucât apa a venit prea repede, iar mecanismul are nevoie să fie pornită alerta cu cel puțin 48 de ore înainte. Mai mult, construcția acestuia nu ar fi finalizată. 100 km di cavi elettrici. This is just the starting point. The project requires 1,000 kilometers of pipes and 100 kilometers of electric cables to operate the very complex system of sliding gates and barriers. Totuși, autoritățile locale au anunțat că fac tot posibilul pentru a-l porni chiar astăzi. Negli ultimi anni si è passati da poche volte sopra il 1,10 m a più di 30 volte lo scorso anno, quindi è veramente una situazione in peggioramento. Il cambiamento climatico lo abbiamo visto, in questo weekend ha colpito tutto il nord Italia, ma l'Italia stessa in tante altre zone. Pe parcursul zilei, autoritățile urmează să decide dacă vor închide școlile din zona Veneției. Aceasta nu este însă unica regiune care a suferit în ultimele zile din cauza condițiilor meteorologice. La nordul țării există risc ridicat al alunecărilor de teren și al avalanșelor de zăpadă, unde urmează să fie instituit cod roșu de alertă.